Să vă prezint un apartament de 2 camere care este de vânzare. Zonă foarte liniștită, aici în zonă este și o școală, există și parc. Imediat puteți ajunge în zonele de interes. Hai să vedem și în interior. Living-ul. Parchetul arată foarte bine, parchet din lemn masiv, bine întreținut. Balconul. Avem un hol, dormitorul cu vedere spre liceu, geam pentru lumină naturală, încă o debara, avem bucătărie unde aveți posibilitatea să compartimentați și să renovați cum doriți. Aici este centrala, unde bara. Mai avem aici un spațiu de depozitare.